Și hai că începem, ia fi atent. Intrăm aici frumos pe Google. Cât o să încarce. Eu deja am salvat site-ul. Frumos diverse, audio torrent, BitJunkie, vezi, fai? Hai da click pe el, dai la search. Eu deja acum am mai căutat deja Counter-Strike 1.6 final, dai pe el și dai aici Go, vezi unde scrie Go. Ba, ai dat pe el. Vii frumos mai jos și vezi aici primul, Counter-Strike 1.6, normal trebuie să fie un punct, dar nu ne arată. Final, game, 497 MB, ok, dai pe săgeata asta, vezi? Săgeata. Ai dat frumos pe ea și o să ai torrentul. Eu mi-am selectat aici Google-ul meu, Chrome, ca să, de exemplu, când descarc ceva, indiferent ce fișier, să nu descarce pe desktop, vezi? Ce user desktop, ok? Bun, nu, o să apar, nu știu, probabil în document sau undeva. Deci și aici ai torrentul de la Counter-Strike. Vei dai click pe el. Ok? Aici se întreabă unde să-l salvezi. La eu salvez în D, de obicei. Da, ok. Sunt atent. Ok. Și aici ai un film care am descărcat din ori, trebuie să caut subtitrarea, adică de numai așa cu tot cu subtitrarea l-am descărcat. Transportă 3. Ok. În bară și deja vezi se descarcă cantorul. Bun, eu dau acum aici, că na, nu, eu l-am deja. Închid frumos torrentul, yes, și refresh. Ok, frumos așa, intru în my computer. Eu deja am install-ul. Dai la așa, dai la mele. Oh, stați că am greșit. Install. Și aici o să vezi, sub forma asta să apară ție install-ul, vezi? Counter-Strike 1.6 și dai pe el dublu click și de aici știi tu să-l instalezi. Cam atâta tutorialul de astăzi. La revedere!